Bună seara, doamnelor, domnilor, eu sunt Elena Guțu, vă invit să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Portret Obiectiv la TVR Moldova. Invitatul ediției din această seară este doctorul habilitat, profesor universitar, academicianul, președinte al Societății Neurologilor din Republica Moldova. Îl salutăm pe domnul Stanislav Gropa. Bună seara, domnule academician. Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Ne bucură și pe noi acest dialog, avem multe curiozități. Implicit, prima întrebare ar fi, în viziunea dumneavoastră, în viziunea oamenilor din Breaslă, de ce totuși creierul uman rămâne o enigmă pentru neurologie? Sigur că avem o cale extrem de mare pe care am parcurs-o milenii și cunoștințele deci, au succesat pas cu pas. Astăzi cunoaștem cu mult mai mult decât chiar acum, 2-3 decenii în urmă, sunt tehnologii destul de avansate care ne-au permis și ne permit să pătrundem foarte profund. Deci să traversăm, să ajungem la nivelul creierului, la nivelul structurilor cerebrale, să cunoaștem funcționalitatea, funcția creierului. Astăzi este posibil să cunoaștem chiar microstructurile, deci tehnologiile ne permit foarte multe cunoștințe, pas cu pas putem pătrunde în esența funcțiilor cognitive, psihice, supreme, cum ar fi memorie, cogniție, gândire, dar și funcțiile majore, sensibilitate sau motilitate. Necătând că tot timpul ne frământă modalitatea de a aborda gândirea, de a prevedea, de a observa totuși care sunt acele mecanisme fine care ne organizează ținuta noastră, eu-ul său. Și astăzi menționăm acel fapt că un creier puternic, sigur că este înzestrat cu celule nervoase, cu neuroni, care au o funcționalitate impecabilă, sunt puternici, dar nu numai. Deci astăzi se dovedește că conectivitatea interneuronală, deci succesiunile de formare de legături interneuronale au un rol și mai mare decât chiar cum l-au fiecare neuron în parte. Deci conectivitatea și integritatea cerebrală joacă astăzi un rol esențial. Pe de altă parte, ca și în societate, este cineva puternic, cel care are conexiuni, care are prieteni, care are cunoștințe, care este cunoscut, care este bine poziționat social și atunci sigur că se bucură de succes, se bucură de putere, se bucură de admirație. De unde ați dobândit această foame pentru creierul uman, această dorință de cunoaștere? Cred că este o cale, odată cu evoluarea mea în vârstă, s-a început deci, misterul ăsta de a cunoaște din fragi de copilărie, chiar încă din școală, eram pasionat foarte mult de diferite obiecte, inclusiv chimie, biologie, fizică, dar literatură și istorie. Posibil că am moștenit-o de la părinți, am moștenit-o de la strămoșii mei, care în principiu puneau în viața dânșilor și aprecierea dânșilor o parte esențială în așa numitul om cu carte, omul care cunoaște, omul care a studiat. Tot timpul, deci, atât în familia mea, cât și în deci anturajul în care m-am educat, personalitățile care cunoșteau, care posedau multe cunoștințe, care erau învățați, deci aveau o stimă deosebită, un onor deosebit. Cred că aceasta și am moștenit-o, deoarece, iată, cred eu că
farmecul ăsta din jur, creat atât de familie cât și de săteni, de cei apropiați, m-au propulsat să studiez, să cunosc, și deja spre finele școlii eram definit că cred că una din pasiunile mele mari va fi știința, va fi cunoștințele, deci posibilitatea de a cunoaște mult și chiar cât mai mult. Cât mai mult. Astăzi cât de des mergeți la VRJ? Merg des, dar nu prea des chiar. Deci mă leagă foarte mult satul, deoarece acolo s-au născut părinții, bunei, străbunei. Deci familia a fost la bunei și străbunei foarte numeroasă, o familie foarte prietenoasă, cu deci, tradiții, cu relații frumoase. Dar și ulterior școala, satul, Nistru, deci natura, tot sigur că te atrage. Cu atât mai mult că liceul din sat poartă numele lui Alexandru Gropa, care este și tatăl meu, care a fondat școala, care a construit-o, care a educat multe generații, deci timp de vreo 50 de ani dânsul a fost directorul școlii și în jurul său s-au coagulat un șir de mari personalități care tot timpul erau, foarte mulți erau, practic, ne deschideau ușile, veneau, ne vizitau și iată, relațiile acestea chiar de așa, de o rubedenie a rămas până în zilele noastre. Ați mai păstrat prietenii de acolo, de la Ocniță? Sigur că da, vreau să zic, practic în fiecare zi au telefoane, mai cu seamă în ce privește sănătatea, în ce privește necesitatea de a acorda un ajutor, de a ajuta pe cineva, de a sfătui, dar și invitații, de a-i vizita, de a discuta, de a ne întâlni. V-ați supărat vreodată pe aceste apeluri sau ați avut situații în care nu mai faceți față acestor rugăminți care bănuiesc că vin din partea oamenilor de ajutor? Nu, nu. Chiar, deci... Niciodată nu am avut telefonul deconectat. Activez într-o clinică a Institutului de Urgență. Activitatea este urgența. Urgența apare atunci când te aștepți. Deci apelurile nu sunt doar un apel de a aprecia starea ta, dar foarte frecvent apelurile sunt o necesitate de a asista, de a ajuta pe cineva, de a rezolva o problemă. Din acele considerente, telefonul este tot timpul conectat, ajut. Simt chiar o satisfacție când pot realiza ceva. Vreau să zic, pentru medic, un rezultat pozitiv în cadrul activităților medicale este, deci, o satisfacție majoră. Este acea floare care o așteaptă, cred că, omul artelor, iar mulțumirea simbolică, deci, pentru noi este ceva de mare preț. Dar, domnule Gropa, cum face față medicii acestui sentiment de neputință cu care mai devreme sau mai târziu bănuiesc că face cunoștință? Vreau să zic că, activând din nou, pornesc unii activez, da, deoarece asta mi-e viața. În mare măsură avem cazuri tragice, cazuri grave. Sunt aduși pacienții cu accidente vasculare cerebrale, cu traume grave, cu dereglări de cunoștință, cu diferite procese inflamatorii, infecții și așa mai departe. Deci, stabilirea unei relații psihologice a medicului cu pacientul este obligatorie. Dacă nu ai, deci, conexiunea aceasta psihologică, dacă nu te apropii de aura pacientului, de starea dânsului psihologică, este cu mult mai dificil dacă te afli la distanță. Nu poți să te afli la distanță. Trebuie să fii în preajmă, în problemele pacientului, în rezolvarea problemelor pacientului și în evoluarea dânsului. Asta este o sintagmă pe care eu o urmăresc și cu care îmi tratez pacienții. Următorul, tot timpul trebuie să faci maximum tot ce poți și ce trebuie să faci.
Asta este, deci, sloganul cu care trebuie să vii dimineața și să mergi în reanimare, să mergi la pacienți, să conduci echipa. Deci, încredere că vom birui, că vom obține victoria. Asta este, deci, sloganul și încrederea dată trebuie să o poți transmite, în primul rând, colegilor, ca și dânșii să fie în acea, cred că, gamă în care te arți tu și creezi anturajul în clinică, în neuroreanimare, în jurul tău. Sunt autor al protocolului de boarte cerebrală. Da. Deci viața durează atât timp cât funcționează creierul. Moartea creierului este moarte biologică. Deci dacă stabilim diagnosticul de moarte biologică, deci putem transmite, deci, mesajul altor specialiști sau, să zicem, prelevarea de organe. Și iată, scopul nostru este de a nu stabili acest diagnostic. Scopul major este de a nu stabili diagnosticul de moarte cerebrală. Tot de la medici am și cele mai interesante răspunsuri la această întrebare. Ce există după moarte? Deci, depinde de credințe, depinde de educație, depinde de valori, depinde... Este o continuitate, în opinia mea. Este o continuitate, viața continuă, într-o altă formă. Într-o altă formă pe care noi ne închipuim, ne imaginăm, dar nu o cunoaștem. Și cred că continuitatea dată este în alte modalități pe care cred că omenirea vreodată o va cunoaște sau cineva de sus le va deschide cartea, ușa și va apărea abecedarul continuității. Tot neurologii susțin că geneza multor boli este stresul. Vă confruntați și cum faceți față stresului dumneavoastră? Stresul joacă un rol, bine, este și stresul pozitiv. Da. Emoții pozitive, întâlniri plăcute, multe alte lucruri care ți le aștepți, ți le dorești și te propulsează în viață. Este stresul, sigur că, negativ. Sigur că este necesar să fii pregătit în viață, te pregătești de, sau ești gata pentru a înfrunta. Și capacitatea aceasta de a înfrunta greul, eșecul, problemele, este sigur că o caracteristică importantă a caracterului, a eu-ului, a personalității și îl poziționează în societate. Un om puternic trebuie să poată face față stresului. Sigur că este încă o problemă. Nu trebuie să ne facem unui altuia stres. Deci trebuie să avem o indulgență unul față de altul. Deoarece stresul induce pierderea de celule, adrenalină, hipertensiune, emoții, depresie sau euforie și așa mai departe. Trebuie să fim atenți. Trebuie să fim atenți față de cei din jur, în societate. Trebuie să ne protejăm pe sine însuși. Este și ipoteza aceea, fiindcă fiecare subiect, fiecare personalitate, persoană, trebuie să se iubească pe sine și să se autoprotejeze. Autoprotejeze. Continuăm acest dialog, dar până atunci am deschis câteva repere din CV-ul dumneavoastră. Vă invit să le arătăm și telespectatorilor. Stanislav Gropa s-a născut la 15 mai 1956 în satul Verejeni, raionul Ocnița, într-o familie de profesori cu principii morale bine definite, în care munca, cinstea, onestitatea, dragostea față de neam și de carte erau valori sfinte. După absolvirea școlii, la recomandarea tatălui său, alege să-și facă studiile în medicină. Absolvent al Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu, la vârsta de 29 de ani, devine doctor în științe medicale și prorector. La 35, doctor habilitat, iar la 39 de ani, îi se conferă titlul de profesor universitar.
În 1995 fondează Centrul de Neurologie și Neurochirurgie. În prezent, clinica are colaborări internaționale cu mai multe centre din Europa. În anul 2007 devine membru corespondent al Academiei de Științe a Moldovei, în 2012 membru titular, iar peste 2 ani vicepreședinte al instituției. A efectuat stagii în China, Germania și Geneva. Rezultatele sale sunt recunoscute atât pe plan național cât și internațional. Principalele domenii de interes clinic și științific sunt accidentul vascular cerebral, epilepsia, demențele și neurogenetica. Academicianul Stanislav Gropa a publicat peste 450 de lucrări, inclusiv 9 monografii, 5 manuale și 7 lucrări metodice. Este autorul programelor de perfecționare a medicilor, a programelor de pregătire prin rezidențiat și secundariat clinic. Este deținător de brevete și invenții. Este membru de onoare al Academiei de Științe Medicale din România și membru al mai multor societăți internaționale, inclusiv al Consiliului Național de Boli Cerebrovasculare din Statele Unite ale Americii. Savantul Stanislav Gropa consideră că profesia de medic e mai mult decât o meserie, mai mult decât o artă. E har divin. Domnule Gropa, cum simțiți dumneavoastră? Ați avut în viață noroc la oameni? În general, deci, mi-a hărzuit soarta posibilitatea de a mă întâlni cu personalități care au jucat rol important în educația mea, în creșterea mea, în transferul de cunoștințe, de atitudini, comportament, gândire, la care le sunt recunoscători pe întreaga viață. Zic că totul s-a început din familie, unde foarte multe lucruri le-am învățat, mi le-au transmis în procesul de creștere, de aflare în familie, de la părinți, de la tata, de la mama, de la bunei. Dar ulterior și cadrul pedagogic din școală era unul foarte avansat, foarte puternic. Am avut parte de dascăli iscusiți, talentați, care mi-au implantat dragostea de cunoștințe, activitate sportivă, activitate de cercetare chiar, rezolvare de probleme, participări la olimpiade și ulterior Universitatea de Medicină, Institutul de Medicină de pe atunci, care era o instituție de prim rang în fosta Uniune, se poziționa pe locul 5 în integritatea instituțiilor de medicină din fosta Uniune, care enumera peste vreo 70 de instituții, cu pedagogi, cu profesori, cu un potențial științifico-didactic major, care m-a educat și ne-a educat pe noi toți credința aceasta a medicinii, devotamentul față de pacient, cunoașterea profundă, relațiile dintre colegi, relațiile dintre medic și pacient. Iar ulterior, așa a fost soarta mea, hărțuit, că am avut noroc de pedagogi, de academicieni de cea mai înaltă valoare la care am învățat, cu care am avut fericirea să lucrez, care m-au promovat, care m-au apreciat și am ajuns la o vârstă comparativ tânără să susțin teza de doctor în medicină, pe atunci în cadrul Institutului de Medicină din Moscova, actualmente Universitatea de Medicină,
dar pe acele timp era o instituție foarte puternică, Institutul numărul 2 de medicină, care se preocupa de probleme fundamentale ale medicinei și eu am activat în cadrul unui institut unical de studiu a bolilor de nervi și mușchi, care se preocupa de pacienți destul de interesanți, cu elemente de neurogenetică, dar și probleme fundamentale de adaptare a subiecțiilor, a omului în deci, spații extremale, cum ar fi cosmos sau subacval sau în alte medii, unde cercetarea era ca prima direcție de activitate. Menționez și activitatea în Universitatea de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu, unde l-am cunoscut foarte bine pe Nicolae Testimițanu, i-am fost elev, mi-a fost dascăl, îl cunosc foarte bine pe rectorul Vasile Anistiade, academician, sau pe profesori de o talie mondială, cum ar fi Zorkin, Muhin, Păpșoi, Banaru și mulți, mulți alții care ne-au educat, ne-au crescut, ne-au apreciat, ne-au îndemnat să facem carte și să fie o continuitate în tot ce am făcut și ce au făcut dânsii, să continuăm. V-ați răspuns la întrebarea sau curiozitatea de ce geniile au caractere complicate? Sigur că fiecare caracter este genetic determinat. Este genetic determinat, iar acele caractere care sunt sau au o excepție fiind cu o proeminență mult mai mare decât altele, sigur că se datorează diferitor factori și în primul rând procesele lor de modificare, câteodată și de mutageneză. Dar lucrul cel mai important, eu cred că perfecțiunea induce procesul de mutageneză și personalitățile devin la un moment dat posibil de a moșteni multe caractere. Este și acel fapt că se cunosc genealogii care au generat personalități de excepție. Sunt și viceversa cazuri. Dar totuși cred că excelența este un fondal moștenit și cealaltă parte o educație corectă și o muncă cu abnegație. An la rând ați învățat să faceți față urgenței. Totuși, care a fost emoția pe care ați simțit-o acum 2 ani, pe 24 februarie, când se afla că s-a început războiul în Ucraina? Deci, vreau să menționez că o situație mai teribilă nici nu poate exista. Deci nu mai poate exista o situație teribilă atunci când viața și munca fiecărui din noi este pentru a consolida sănătate, pentru a participa la procesele integrative dintre țări, națiuni, de a rezolva probleme majore la un moment dat ca un tunet, ca o licărire de săgeată, s-a anunțat începerea războiului. Deci, în primul rând, a fost stres. A fost o retrăire, o nepercepere de cuget și de analiză a unei astfel de situații. Nu mi-am închipuit niciodată că în perioada noastră mai pot apărea astfel de situații. Chiar era așa o situație teribilă de discuție în cadrul unui consiliu științific la universitate câțiva ani acum în urmă, când discutam despre curicula și pregătirea medicului. Noi avem așa discipline pe care le-am studiat în perioada sovietică, chirurgia de companie, terapia de companie, unde studiam particularitățile de acordare asistenței medicale a pacienților sau acelor care erau afectați, care erau răniți în timpul activităților militare.
Deci discutam că astfel de obiecte de curicul de acum dispar, deoarece nu mai vedeam și nu ne mai puteam închipui că vom avea necesitatea din nou să ne revenim la curicula dată, să educăm studenții, să educăm medicii în modalitate de organizare a unei apărări, a unei organizări de asistență în masă a populației, a militarilor. Deci e o situație teribilă pe care o acuzăm și nu mai încape niciun fel de înțelegere în astfel de decizii de a iniția un astfel de macel. De multe ori, tot de la mințile luminate ale lumii, căutăm soluții și tot de acolo ne întrebăm, în viziunea dumneavoastră, cum ne păstrăm speranța în haos? Mulți atribuie și haosul unei situații organizate. Mulți apreciază haosul ca ceva organizat, dar mai diferit decât organizarea pe care noi acum o apreciem. Am fost și sunt adeptul activităților organizate. În medicină nu poate exista haos și nu poți face o medicină, o artă în medicină, dacă nu este o organizare în medicină. De aceea am fost și sunt adept al organizării, al echilibrului, al gestionării corecte a evenimentelor și a selectării acelor strategii care ar aduce cel mai mare beneficiu societății, omenirii și nu ar provoca stres, nu ar provoca durere și sigur că depresie și alte stări neplăcute. Vă supărați vreodată pe oameni? N-aș zice că mă supăr. Deci am o poziție unde înțeleg și mă strădui să ajung în profunzime. Care este cauza? Din ce considerente s-a procedat în modalitatea dată? Totodată nu accept nepăsarea, nu accept brutalitatea, nu accept mai cu seamă nepăsarea față de cineva în medicină, de pacient, să lăși pacientul și să mergi la o recreație, la o cafea. Deci nu intră în imaginea și în conceptul activităților mele. Cum sunteți ca prieten? Bun. Bun. Avem niște mesaje de la prietenii dumneavoastră. Da, vedem ce ne spun despre dumneavoastră. Îl cunosc pe domnul academician Stanislav Gropa de mulți, mulți ani, de aproximativ 32 de ani. De când eram anul 2 la Universitatea de Medicină, pe atunci Institutul de Stat de Medicină din Chișinău. Și fiind student, eu am fost cooptat pentru efectuarea lucrului obștesc, deci în comitetul sindical studențesc al Institutului de Medicină. Dumnealui pe atunci, deci la o vârstă de 23 de ani, era președintele comitetului sindical studențesc. Vreau să vă spun că am avut o colaborare și o conlucrare foarte frumoasă și am fost impresionat tot timpul de capacitățile dumnealui intelectuale, deci capacitățile de conducător, capacitățile manageriale pe care le avea pe atunci, fiind la o vârstă destul de tânără. Dumnealui nu s-a oprit nici pe un moment, deci de la cercetare. Tot timpul a fost orientat spre progres și spre cercetare științifică. Este recunoscut în toată lumea ca un savant performant, deci este recunoscut ca profesor universitar, academician în Germania, în Elveția, în Austria, în Statele Unite. Deci are succese deosebite în cercetare și în știință.
vreau să vă spun că acest timp scurt de când dumnealui este prorector pentru cercetare la Universitatea de Medicină, deci se simte un progres vădit în dezvoltarea științei și științei medicale la universitatea noastră și în țara noastră. Prin toată activitatea sa fructuoasă, deci a contribuit considerabil la dezvoltarea științei, medicinei în Republica Moldova. Doamne, mult mă impresionează conlucrarea noastră împreună, care are cam mai mult de 40 de ani de când am terminat universitatea. Deci am fost în grupe paralele, totdeauna la prelegeri eram împreună în aceeași aulă. Domnul Gropa de fiecare dată era un lider de grup, lider de profcom, lider de studii. Un bărbat frumos, înalt, prezentabil, era toată vremea în inima tuturor grupurilor care eram în studențime. A urmat studii serioase, după cât țin minte, în Moscova, în domeniul neurologiei și neurochirurgiei. Deci, întorcându-se în țară, la Baștină, deci a venit cu un arsenal de cunoștințe vaste, deci cunoștințe profunde în domeniul care l-a ales dumnealui. Împreună am prezentat mai multe publicații și rapoarte comune în cadrul Academiei de Științe, întăriri de disertații, prezentări la consiliile științifice, rapoarte anuale. Asta a fost o colaborare comună în cadrul Academiei de Științe, ulterior în Universitatea de Medicină. Actualmente, domnul academician și-a luat asupra lui povara de a crește specialiști tineri, de a-i îndruma, de a le da metode performante de studii didactice și speciale în diferite domenii medicale. Noi suntem, de fapt, pământeni. Suntem de la nordul Republicii Moldova, eu sunt din Baraboi, el din Rejeni. Dar ne-am cunoscut undeva vreo 20 de ani în urmă, lucrând la Academie. Pe parcurs la mulți ani am avut posibilitatea să colaborăm. Dumnealui, vreau să vă spun că este un om de excepție, este un talentat medic și totodată un foarte bun om. Am putut să văd activitățile lui nu numai la Academie, dar și la Universitatea de Medicină și Farmacie Testimițeanu, la fel și la Institutul de Urgență din Chișinău, deci unde dumnealui are o secție de neurologie. Pe parcursul anilor a dezvoltat, de fapt, unicul care a dezvoltat măsuri de protecție a oamenilor care sunt bolnavi de boli cardiovasculare. Și nu numai a făcut o strategie, dar totodată a găsit și mijloace de a face ca oamenii mai degrabă să aibă acces la aceste servicii cardiovasculare în toată Republica. Deci este un lucru extraordinar pe care l-a realizat Socot în cadrul Republicii Moldova. În afară de aceasta, l-am cunoscut și ca participant la multe saloane mondiale și internaționale, ca inventator. Spre exemplu, la salonul de inventică de la Geneva sau salonul de inventică de la Bruxelles, unde a fost apreciat în repetate rânduri cu aur și totodată Regatul Belgiei i-a conferit gradul de ridere de mansion sau, mai bine zis, grad de cavaler și de ofițer ca inventator de elită
deci din regatul Belgiei. Vreau să mai spun că acum Dumnealui desfășoară o activitate foarte prodigioasă și foarte importantă ca prorector pe relații de știință la Universitatea de Medicină și Farmacie Testimițeanu. A reușit în scurt timp să atragă tineret și totodată și mijloace financiare, baza căruia acum el a dovedit să deschide un laborator științific foarte important pentru analizele medicale. Deci, ceea ce îi dă posibilitate ca să aducă știința la nivel mondial, la nivel european. Atunci când am început activitatea cu dânsul, s-a întâmplat așa că dânsul a fost numit prorector pentru cercetare în actualul mandat al domnului rector, domn profesor Emil Ceban, și m-a invitat în echipa lui în calitate de director de școală doctorală și atunci am înțeles cum îi se lucrez cu academicianul Groba, pentru că dânsul la început a făcut toate condițiile pentru departamentul de cercetare, respectiv și pentru școală, pentru că mi-aduc aminte că atunci când am început activitatea, tot departamentul de cercetare, care dânsul l-a numit cumva frumos Institutul Național de Cercetare în domeniul medicinii și sănătății, ocupa trei încăperi, dintre care una era așa un soi de anticameră despărțită de un sept, în care era secretara și dânsul, în alta, într-o încăpere destul de mare, erau toți angajații școlii doctorale, în alta, toți angajații departamentului de cercetare, care măcar nici scaune, cred că nu aveau toți. Iată că a creat condiții și acum noi avem condiții foarte bune, după care a știut să creeze instrumente. Am modificat mai bine, sau am creat din nou mai bine de 15 regulamente care, mă rog, reglementează toată activitatea de cercetare și a știut foarte bine să-și aleagă echipa. Avem peste 100 de proiecte naționale și internaționale, cam jumătate din trânsele sunt internaționale. Bugetul pe cercetare a sporit de la 26 de milioane, cred că, până la peste 100 milioane lei. Avem infrastructură creată în centre noi de cercetare. Au fost create 5 centre noi de cercetare cu cercetare foarte performantă. Au fost pregătiți peste 100 de cercetători. Bun, mulți în traininguri de scurtă durată, dar să fim conștienți de faptul că au fost traininguri de 6 luni, de un an, de un an jumătate, depinde de complexitatea sarcinii care era pusă înainte, astfel că avem și personal suficient de bine instruit. Tocmai de aceea, atunci când în universitatea noastră a derulat proiectul finanțat de Banca Mondială, universitatea a investit bani în cercetare prin două proiecte foarte mari, ForceMed și așa zisul ForceFarm. Lucrurile astea, cu siguranță, vor da randament foarte mare și pe viitor. Dânsul este o fire foarte energică, care are grijă nu numai de sănătatea altora, dar și a dânsului. Este foarte optimist, este o persoană cu multe planuri și eu sunt convins că încă împreună vom face multe realizări. Îl cunosc pe domnul academician Stanislav Groba de foarte mulți ani, grație unui prieten al nostru comun, academicianul Vasile Anesteade, cel care a fost vreme de 23 de ani rector al Universității de Medicină și Farmaceutică din Chișinău, unul din pilonii științei postbelice, științei medicale din Republica Moldova. Ne-am apropiat, e adevărat că și problemele medicale au înlesnit ulterior această apropiere, această prietenie care s-a sudat în timp, problemele mele medicale, ale familiei mele, și sunt foarte recunoscător domnului academician Groba pentru sprijinul, pentru ajutorul pe care ne l-a acordat ca medic, dar și ca sfătuitor. Cunosc că a dezvoltat sau e în curs de dezvoltare o întreagă rețea prin contribuția domniei sale, o rețea de 12 centre regionale de asistență medicală urgentă în cazul accidentelor vasculare cerebrale. Asta înseamnă că bolnavii din diferite zone ale Moldovei vor putea fi ajutați să se recupereze, în primul rând, prin intervenții rapide, grație telemedicinii, grație legăturii puternice și proxime
prompte pe care o vor avea medicii de la Chișinău, specialiștii din capitală cu medicii și asistenții medicali din teritoriu, vor putea contribui la remedierea acestor accidente cerebrale în care viteza intervenției este foarte importantă. Aș mai vrea să spun despre domnul Stanislav Gropa că este un om de o mare cultură, de o mare erudiție, o personalitate a vieții publice, un om care a fost mereu implicat în soluționarea unor probleme importante, unor situații de criză pe care le-am avut în Republica Moldova, prin competența sa, prin credibilitatea sa ca intelectual și prin relațiile internaționale pe care le-a dezvoltat în această perioadă. Și este o mândrie a noastră, a Republicii Moldova, a Basarabiei, un om de o ținută morală ireproșabilă și un savant de mare valoare. Ați ascultat și dumneavoastră mesajele. Vă mai amintiți când ați îmbrăcat prima dată halatul alb? Da, în primul rând le mulțumesc colegilor, fiindcă este deci o surpriză pentru mine. Îi cunosc pe toți, sunt personalități notorii, sunt oameni apropiați sufletului, familiei noastre. Îi apreciez foarte mult și la rândul meu îmi exprim aceleași sentimente și atitudini colegiale, prietenești, care au fost dedicate mie, poate cu un exces în cazul dat. Sigur că da, mi-aduc aminte. Alegerea mea nu a fost chiar așa una atât de evolutivă. Deci eu nu am absolvit școala cu gândul că voi deveni medic. Necătând că poziția medicului în familia noastră era tot timpul deci așezată la un loc special. În familie, câțiva din reprezentanții familiei, pe timpuri, au făcut medicină. Iată, fratele bunelului meu a absolvit Institutul de Medicină pe timpuri în Odessa și în perioada anilor 1914-17 a profesat medicina în Odessa, având și o poziționare specială în familia noastră. Tot timpul se vorbea deci cu o stimă, se vorbea cu deci nuanțe de familiaritate și chiar de mândrie. De asemenea, pe linia mamei mele, sora fratelui meu, sora bunelului meu, a început facultatea de medicină la București. Exact în acea perioadă s-a început deci perioada războiului și după aceea a fost mobilizată pe front. Deci a fost ca medic militar. De aceea nu era cumva străină atmosfera de a deveni medic, dar mă vedeam în domeniul chimie, participasem la olimpiezi, unde aveam chiar și o recomandare pentru a merge la facultatea de chimie, însă cumva tatăl meu mi-a indus pe ultimul, cred că ultima sută de metri, că uite, totuși ar fi bine poate să mergi la medicină. Sigur că cu fiori am intrat în universitate. Cumva înțelegeam, dădeam seama ce ușă deschid și ce prag pășesc. Sigur că mi-aduc aminte prima întâlnire cu conducerea universității de atunci, intrarea în universitate, în Institutul de Medicină, toate acele deci luări de cuvânt, atitudini, sfaturi și susținere pe care le-am primit mai mult de 50 de ani acum în urmă. Și sigur că a urmat halatul, a urmat studii, au urmat nopți nedormite, au urmat, cred că, practici medicale, de care nu regret, sunt mulțumit că soarta mi-a dăruit o astfel de cale, o cale pe care o apreciesc. Sunt dator să mulțumesc la toți cei care au contribuit în creșterea mea, în susținerea mea și în poziționare. Același sfat i-ați oferit și băiatului dumneavoastră?
Cred că cumva deja dânsul a crescut în atmosfera de casă, unde deja totul era numai medicină, de la naștere și până la maturitate, când a fost necesar să decidă pașii unde merge, și a fost chiar o decizie a dânsului, fiindcă cumva parcă de acum nici nu mai era în loc de discuție despre specialitate, despre va merge sau nu va merge la medicină. A mers și a fost alegerea dânsului pe tot parcursul vieții până în ziua de azi. Dar ce ați învățat dumneavoastră, iată, de la fiul dumneavoastră? În afară de faptul că sunt ca părinte, sigur că înveți. Feciorul a performat multe lucruri. În primul rând, apreciez foarte mult deci, faptul acesta că este foarte bine familiarizat cu literatura, cunoaște multe limbi, deci are diplomație. Se poziționează foarte onest și diplomatic cu colegii, cu pacienții și insistența și, cred eu, perseverența pașilor pe care le face, deoarece activează într-un domeniu extrem de important, interesant, dar și dificil al neuroștiințelor, al neurologiei, care îi aduce satisfacție, dar care cere foarte multă dăruire, deci activitate și cred că până la urmă aduce și satisfacție. Domnule Gropan, care a fost cel mai greu an din viața dumneavoastră? Cred că acei ani când ne despărțim de cei dragi este o perioadă foarte dificilă. A fost un an când a plecat tatăl meu, după aceea a plecat mama soacră, cam cu o diferență foarte scurtă, și pierderea oamenilor dragi și celor apropiați, sigur că este o durere pe care o porți în suflet ani și ani. Cred că astea sunt cele mai grele. Dar vreau să zic că a fost și an greu COVID-ul. A fost perioada aceea de COVID, a fost nu ușoară, a fost grea de organizare, de lucru. A fost și perioada destul de anevoioasă și complicată, grea, începerea războiului. Deci, psihologic complicat, fiindcă în incinta Institutului de Medicină Urgentă s-au adresat și se adresează până acum foarte multe persoane din Ucraina, refugiați cu soarte, cu tragedii pe care trebuie să-i ajuți, să-i susții și, în general, atmosfera aceasta neobișnuită, deci este destul de complicată. Cred că pentru mulți și pentru mine la fel. Cum sunt studenții la medicină? Despre doctori, noi cei din exterior avem o viziune că ar fi o castă închisă. Ce au ei special, studenții care vin să facă medicină? Noi acum avem, deci, în cadrul catedrei noastre, studenți la medicina generală și medicină stomatologie. Vreau să vă zic că sunt foarte buni studenți. Sunt pregătiți. Marea majoritate a dânșilor muncesc și muncesc foarte mult. Totodată și situația este în așa fel creată că dacă nu muncești și nu ai o consecutivitate zilnică de a studia, de a munci, și în medicină nu se muncește, dar se muncește mult. Asta este, deci, și nu muncești numai pe o perioadă de timp al vieții, dar trebuie să muncești toată viața. Și atât lucrurile astea, cei care își doresc medicina sau cei care fac pașii, chiar primii pași în medicină, necesar să o cunoască și mai departe le faci, fiindcă se creează un stereotip obligatoriu de urmat, de a munci. N-aș zice că e o castă închisă, dar sunt legi, este jurământ, în primul rând, este jurământ. Este pacient, este soartă, este responsabilitate, este obligativitate.
Și trebuie, iată, în mediul ăsta să fii plămădit și să crești. Dacă cumva nu te simți bine în mediul dat, eu nu cred că o să fii bun medic. Din considerentele astea, mulți nu înțeleg mediul nostru, mediul în care noi suntem. Medicina, ziceam că și tatăl meu spunea și eu vă zic că sigur că e aproape de artă. E o artă. O artă de a face, de a comunica cu oamenii, de a percepe durerile, de a le retrăi, de a face legăturile acestea psihologice și perceperea pacientului care e într-o situație dificilă și ulterior să găsești puterea de a ieși. Asta este important. Deci nu de a intra în sincronizarea aceasta a durerii, dar să ai puterea și iscusința de a te detașa, de a primi decizii și de a conduce situația. Asta este puterea celor care sunt buni medici. O ultimă întrebare. De ce trebuie și iubim viața? Viața e unică. E ceva dăruită de cel de sus. Ea este unică, este un dar al lui Dumnezeu de a trăi, de a te bucura, de a ajuta, de a înțelege, de a stima și de a mulțumi părinților și și celor care ne-au dus pe pământ, de a educa, obligator de a educa, de a crește și de a educa în general generații. Asta este o obligativitate. Asta nu este eu vreau sau nu vreau. Asta este o datorie noastră, să fii om. Și continuitatea aceasta trebuie să o transmitem și să avem mândrie că trăim, că trăim în Moldova, că sunt din Verejeni. Și cam posibilitatea asta să fiu la dumneavoastră și vă mulțumesc mult. Mulțumim mult de asemenea pentru răspunsurile sincere și felicitări pentru ceea ce faceți. Noi vă mai așteptăm în edițiile emisiunii Obiectiv Comun la TVR Moldova. Mulțumim mult, doamnelor, domnilor, vă mulțumim de asemenea pentru atenție. Rămâneți cu TVR Moldova, o seară frumoasă, la revedere!